Bună! Bun venit la cafeneaua de digitalizare. La cafeaua de astăzi vom discuta despre cum poți să ai acces la toate serviciile Google gratuite. Va trebui să te duci pe platforma Google, google.ro sau google.com pentru a accesa motorul de căutare Google. În colțul din dreapta sus ai mai multe opțiuni. Una dintre ele este Conectați-vă. Iar lângă această opțiune ai lista de aplicații la care te poți conecta. Înainte de a accesa aceste aplicații, vom selecta butonul Conectați-vă. Ai nevoie de o adresă de Gmail. Dacă nu ai o astfel de adresă, dai click pe Creați un cont, introduci datele, nume, prenume, ID-ul de utilizator și parola pe care o va trebui să o și confirmi, parola cu care te vei conecta la acest cont și, bineînțeles, dai click pe butonul Next înainte. Eu am deja o adresă de Gmail. Dacă ai și tu astfel de adresă, poate e cea pe care o folosești deja pe telefonul tău și poți să introduci această adresă sau chiar numărul de telefon. Next înainte. Și va trebui să introduci și parola de acces la această adresă. Next înainte. Suntem tot pe motorul de căutare Google, dar în colțul din dreapta sus am iconița de la profilul meu. Și dacă dau click pe această iconiță, văd că sunt deja conectată în contul Google. Dau click pe lista de aplicații acum și selectez una dintre aplicații, să zicem aplicația Calendar. Tot ce voi programa în acest serviciu Calendar va fi reținut pe adresa mea de Gmail. Task-urile, activitățile mele zilnice, datele de naștere pentru a fi notificată și a nu uita de aniversările importante. Bineînțeles că tot din această listă de aplicații poți să selectezi și contul de Gmail, serviciu pentru Gmail. S-a deschis un alt tab cu acest serviciu. Și alte aplicații, Meet pentru a crea întâlniri video. Atât pentru astăzi la cafeneaua de digitalizare. Te aștept la o altă cafea și lasă-mi, te rog, feedback-ul tău sau subiectul pentru următoarea cafea. Și următoarea cafea va fi pentru tine.